O destinație exotică, un sejur de vis și o vacanță de nota 10. Sunt lucruri la care mulți dintre noi visează, însă ceva îi împiedică. Frica de avion, o teamă care poate să dea peste cap viața unui om. Această fobie este tot mai des întâlnită în rândul populației, însă există metode prin care poate fi ținută sub control sau chiar învinsă. Mi-e frică că va pica, că mi-e frică de momentul când decolează, de aterizări. Astfel de reacții sunt din ce în ce mai frecvente. Studiile arată că 1 din 4 persoane dezvoltă o frică irațională de zbor. În aceeași situație este și Maria, care s-a născut cu o astfel de temere. Foarte teamă, o teamă foarte mare. Tânăra are 39 de ani și simte că această fobie i-a dat peste cap viața. A ratat nenumărate vacanțe și a trecut prin spaime de nedescris la unicul zbor pe care s-a încumetat să-l facă în urmă cu foarte mulți ani. Îmi transpirau palmele, nu puteam să respir, atacuri de panică, simțeam că mă sufoc. Și de aici o lista poate continua, adică nu mă relaxam, chiar cred că jumătate de oră după ce coboram din avion mă puteam relaxa. Cel mai teamă de momentul când avionul prindea goluri de aer, dar mi s-a explicat că nu a căzut niciun avion din cauza asta, deci m-am liniștit. Se manifestă ca toate celelalte fobii, ca o frică extremă, care ne duce cu gândul că va fi un eveniment catastrofal, că va duce chiar la sfârșitul vieții. În disperare de cauză, Maria a decis să facă ceva pentru a-și înfrânge teama. A apelat la ședințele de aviofobie, o tehnică nouă prin care persoana speriată este confruntată în repetate rânduri cu situația care o îngrozește. Hai să facem o decolare, în primul rând. Direcția pistei, acolo 076, și la altitudine o să punem 10.000 de picioare. O să urcăm până la 10.000. În fața panoului de comandă al simulatorului de zbor, sub coordonarea instructorului, Maria pare că se relaxează. După ce mi-a explicat și am început să văd și să apăs eu singură pe butoane, chiar a fost ca într-un joc. Majoritatea vin cu frica de decolare sau de aterizare, dar sunt și alții care vin cu frica de turbulențe sau, de viraje mai înclinate, mai puternice, și ne axăm exact pe problema respectivă. De exemplu, dacă vine cineva doar cu frica de decolare, facem doar decolări până îi trece teama respectivă. De altfel, terapia aleasă de Maria pentru a-și confrunta temerile este una dintre cele mai eficiente. Aviofobia se tratează fie prin terapie de scurtă durată sau de lungă durată, prin hipnoterapie și mai ales prin expunerea la stimul fizic sau prin expunerea printr-un simulator. Este a doua ședință. După prima ședință am avut un zbor, într-adevăr mai scurt, dar a fost mult mai bine, adică incomparabil față de cum eram la început. Iar acum va fi și mai bine. Voi mai face oricum încă o ședință. O astfel de ședință terapeutică de aviofobie durează în medie 2 ore, iar prețul este de aproximativ 900 de lei. Însă, de obicei, este nevoie de mai multe ședințe pentru ca frica să dispară.